Salutare, urmează venirea noi pe acest canal. După când am mai filmat de după când în școala și n-am mai făcut mai. Dar acum am venit cu un episod de Roblox, că nu se meargă dacă vreau. Și astăzi ne vom juca Cheesy Escape. Este vorba despre un șaic și noi suntem în labirint. Noi trebuie să scăpăm de el. Trebuie să facem 9 și după aia să luăm diferite chei ca să scăpăm. Să vedem cum ne vom descurca. Eu m-am jucat acest joc. Nu mi se pare greu. Dar nu să vedem. Și asta este vorba în acest joc. Vedeți? Colectăm una, avem una din 9 și cât avansăm și o să avem cât mai multe, la 9 o să putem să evadăm din acest labirint. Și aici mai avem una. Dacă vreți să facem partea a doua, apăsați pe butonul de like și de subscribe ca să avem cât mai mulți abonați pe acest canal. Așa. Codul este 3842. Visto anterior, no. Realmente quero quatro de novo. Așa. Descăm foarte bine. Nu știu pe am luat, dar am luat un repede. Deci trecăm la tot click.
descurcă-l cu parcurul. Da, e destul de greu. Ia uite asta, asta e problema la mine. Câte aproape am aici. Dedim mesela like işte sıkıldım. Sevdiğim kaynaklarımı da și asta a fost cu acest videoclip. O să facem și partea a doua, dacă se strâng la acest videoclip 20 de like-uri, o să facem și partea a doua, în care încercăm să scăpăm din labirint. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe.